Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data asta suntem și cu Doda. Și da, astăzi vom înlocui casa asta și vom face una de lemn. Bun, pentru început... Fă târnăcop. Am târnăcop. Și eu. Da, se joacă doar Alex și îmi va da... Așa. Nu, trebuie să o lași. Deci lăsăm casa asta? Da, o lași. A, deci este așa de amintiri sau cum? Da, amintire. Eu și amintire. Ce-ai făcut cu lâna? Mai sunt pentru pat. Da, mami. Da, că încep, lasă tu, da. Hai că s-a mutat canalul pe mine acum. Da, pentru că merge cam greu. Păi dar tu ești bun, rău. Cine? Telefonul meu mi-a dus toată la reparat în sfârșit. Și în câteva zile voi face și eu episoade cu Dragoș. Bine, ți-ai făcut topor. Să avei. Mai bine ai scutit de tărășenia asta. Eu am stat în spital de nu... Da. Am avut perfuzii și tot felul. Tot cu perfuzii și cu toate lucraturile pe mine. Injecții, alea... Injecți în cură. Injecțiile Îți dai seama că filmăm, nu? Și gata, m-am prins și eu cum, dar nu o să-mi trebuiască prea mult decât toporul, deci... Stai să pun asta aici. Mie lasă-mi doar toporul. Am făcut și cărți. Da, cărți. Și mai întreb eu din aia pentru să fac și botoși. Botoși. Stai. Te las tot ăsta aici, ușile. Ai Asta. uși? Am, că nu știu ce mi-am. Oh, pe boss. Ți-ai craftat uși. Doamne, ferește. Stați un pic. Pic. Ca atâta. Pic avem de pune. Stai că îmi trebuie un târnăcop să mă duc la mine. Da, ai târnăcop. A, noi. Ai zi făcut o mină sau? Am găsit una aici. Lângă casă. O să înlocuim și casa aia răbla. Când o să Răblăjită. Când e rândul meu, de fapt? Placă acum ales. Ia sună telefonul. Are un ton de apel de tot fain. Nota 10, Bahoi vă lasă rece. Tu numai atât să stai până la 8? Da, tu. Dacă tu nu vii la școală, eu ce să-ți fac? Păi da, acum am ajuns și eu de la spital acum câteva ore. Poate 4 sau 5. Arată un teatru foarte fain. Nu, eu o să înlocuim pe Diava. Nu pe Diava, facem casă nouă în episodul ăsta. Anul 1980. Vesele de piele se poartă pe... Deci vă spun o melodie foarte faină. Scrieți Macanache, o joacă de copii sau Șeful. Au Șeful, da, dă și mie o cafea, pune și cremă de lapte și ai repede cu... Au Șeful, da. Pune gevrei, da, pune hotărăște gevrei, da, pune hotărăști 2 bere, 2, 3. Hai să mai luăm copaci. Pe mine din vară nu o să mă mai prea vedeți că s-ar putea să mă mut în Germania. Nu o să-l mai vedeți. Da, dar o să vin și în weekend și cred, nu știu. Nu o să mă prea vedeți doar în vacanță și de asta o să-mi fie dor de voi. Da. O să-mi fie dor de tine și o să-ți aduc un cuțit cu care să te omor. Bine, puțul meu. S-ar putea nu este neapărat, dar trebuie să învăț germană prima dată, că eu nu prea știu germană, sunt paralel aproape cu germana, dar o să mă descurc. Dubis bala. Nu înseamnă nimic că-ți dau una. Mă bine, așa atunci, de ce zici tu ești bala? Adică tu ai cu capul, tu ești mai bine germană. Aia în română măcar. Și să mai luăm lemne, că avem un stack și 34. Da. Eu este un neamț foarte, de fapt eu este spaniol, el nu este neamț. Nimeni nu-i neamț de aici. Știu. Eu îl știu pe Dragoș de cum am mutat în România. Adică la 3 ani jumate. De cât timp? La 3 ani jumate m-am mutat în România. Sau la 2, nu știu. Cred că la 2. Cuțu fain! Mușcă-i trota!
Timuș, pălchie în bot. Vreau să spun, nu uitați să dați like, abonați. Am strâns 40 de abonați, deci e foarte bine. Mâine o să facem amândoi de ceva de 40 de abonați. Vrei? Da. Facem un daily vlog de o oră. Bă, dar nu știu de ce, eu nu pot cu camera asta. De ce? Neplăjită. E telefonul, camera. Știu, care are un microfon înăuntru. Te-ai reparat telefonul, mă? Nu! Cât ți-ai reparat? Nu știu. Am reușit să mai facem și un pat, adică îl facem. Să vedem cât avem. 2 sticuri și 15. Da, cu nu sticuri. De cum soare. Hai să ne facem căsuța. Hai să găsim locul. Aici. Și de 200 acolo nu poți face nimica. Ca să faci o casă ca a mea trebuie 7 sau 8. Am strâns 3 sau 4 săptămâni, câte după lemn a fost. Și au mai rămas copaci. Ce? O, dar am lucrat mult. Și am fost în mai multe locuri. Poate o să ne facem mai de pe viitor. Poate pe viitor o să facem și o casă din piatră chiar. Avem o mină chiar la dispoziție pentru piatră destulă. Uitați câtă lemne am strâns. E destul. Ia și răgitura în tras. Au șeful. Au șeful. Da, să-mi iau gata. Puneți crema de lapte și ia repede cu ea. Aole. Asta din păcate are PS2 și când își Am și PS3. Haha. Când îți iei Xbox o să facem o serie de Minecraft pe Xbox. Mă să înveț să filmez. Eu vreau să-mi vând Xbox-ul să-mi iau iar un PC de gaming, că celălalt mi s-a stricat. Cu buba. Și mă joc pe laptop acum și de ziua mea mi-au calculator de gaming cu 80 de milioane. Tot cu Razer Chrome, tot Razer Chrome și restul Asus, ce vine de componente. Procesorii 7, cooler, nu știu de... Să schimbăm și podeaua. Podeaua o facem din lemn, din piatră. Păi e prea mică, mă. E bună. Mă duc să iau ușă din căsuța mea veche. Ce doamne? Restele de piele se poartă peste geci. Au șef. Anul 1980. Vestele de piele se poartă peste... Deodată când deja mă disperă. Nu o să înlocuim nimica. Ce faină viața, vreau să beau și să pună... Hai să mergem în mină noastră să luăm... Ce faină viața, vreau să beau și să... Până dimineața. Avem destulă. Vă pun și o piesă rog dacă vă place Truda. Trupa se numește Truda, este o piesă de rock românesc. Truda, faină-i viața. Eu ce faină-i viața, vreau să beau și să fut până bine. Poate ne mutăm aici, că am făcut loc. Să ne mutăm aici. Cred că mă duc și acasă. Nu, mama, La 8! Jucăm un meci de CS? Un comp. nu mai joc azi. Nu te lasă. Azi chiar nu. De ce? Ce nu joci? Bună ziua! Să n-am De ce nu joci? de Pepsi. Nu te lasă, mămi. Ba, mă las, dar nu vreau. Fata aia de acolo pe hintă de ioră. O să plec. Mă duc să întreb, te plictisi să stai pe hintă? Deci, păcat că n-ai vin, că din am râs cu piții, s-au blocat, știi hintele din Ampoi 2? Da. Nu, știi acolo unde zbările alea? Da. Nu, s-a blocat cu o mână și cu un pișor acolo sus pe bară și așa se cheamă. Ai, cai! Și eu nu o să de acolo și zici, nu, și m-am căcat pe mine de râs.
Dacă mă duc și acolo, vezi tu? Unde? Da, zgat video. Ia că mă duc. Ia te pup. Ce fain. Bă, unde să mut patul? În casă sau în mină? Unul în vină, unul în casă. De lâna. Hai să mergem să... Cred că o să le test mai târziu. Hai să mergem. Să ne facem... Lăsăm asta aici, mergem să mai minăm un pic, că pentru casa cealaltă pot ia. Mă duc să iau luna aia, și iau aia să... Minecraft filmeze. Abonați-mă la canalul meu. Abonați-mă la canalul Victor XXD. Ce liniște e aici, să poți să faci. Să ne punem și asta. Ne-am mai făcut. Asta luăm și de la Măgar. De la măgăruța Daisy. Hai să mergem câte lună mai avem. Adică din aia 2 ne mai trebuie, 2 și ne facem și buți. Și ne facem după aia imediat full. Hai. Dat like. Pe care? Pe ăla de Minecraft. Mersi. Să sap aici. Am făcut un nou video eu cu Bloodbed. Am văzut că eu s-a abonat la tine, deci nu pot. O, ai văzut ce greu era? Da. Tu câștigai aia. Da. Mai după mine stă la așa de mi l-am șters. Eu am stat 10 zile să pot să câștig No. Bloodbed. Hai să mâncăm și asta. Mergem, hai să ne culcăm, nu poate. Trebuie să mergem în cealaltă căsuță. O altă fată cu pipi. Unde, mă? Acolo, că a stat una acolo, aproape o oră pe hintă. Știu, am văzut-o și eu. Bă, dar n-am lopat. Mă uit cam. Ne. Carnea lui supărare, că vreau să înlocuiesc. De unde ai luat Jelly Beans? De undeva. Hai zi, te rog. Nu. Te rog. Hai să înlocuim podeaua și închidem și acest videoclip miraculos. Asta a fost și video de azi. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Salut!